Bună ziua! Eu mă numesc Mihai și astăzi să vă arăt cum să vă faceți mai rapid procesorul dumneavoastră. Bun, intrăm în start, panou de control, opțiuni de alimentare, vedeți de ce la echilibru, dați la modificări plan setări. Eu și acum am PC-ul dat pe limba română și de asta scrie română. După aceea dați la modificări setări de alimentare complexe. Bun, după aceea dați la gestionare alimentar procesor. Bun, vedeți aici stare minimă procesor, dați pe el și eu am 50%. Schimbăm. Dăm 100. Aici trebuie să fie activ. Și aici la fel. Dăm 100. Asta se aplică. Ok. Și gata, hai să vă arăt cum a schimbat procesorul. Se cunoaște cum merge mai rapid. 100. 100. Ok. Asta a fost, dacă vă a plăcut, dați un like. Asta este.